Filmul pe care urmează să-l vizionați este o relatare a poveștii de viață trăită de doamna Aurora Moroșanu. Dumnezeu este chiar mătușa tatălui meu. După cum vedeți, mă aflu și eu printre ascultători. Ceea ce veți urma să ascultați și să vizionați va fi deci o istorisire reală, de fapt, a vieții ei, și anume a perioadei în care ea, alături de cei 4 frații ei, a fost nevoită să plece din fosta Basarabie, ce urma să fie preluată de către Uniunea Sovietică. Pentru mine a fost foarte important să asist la o astfel de poveste, în primul rând din punct de vedere al propriilor mele origini. Am fost foarte interesată la început să știu în ce context a fost familia mea situată în acea perioadă și anume cum a influențat istoria, cursul generațiilor care au urmat. Și am fost extrem de impresionată să văd că nu este o poveste oarecare, este una cu adevărat unică. Ceea ce veți urma să ascultați va fi într-adevăr o poveste de film, de roman. Este o lecție de viață pe care această doamna Aurora, a trebuit să o trăiască la o vârstă atât de fragedă și să învețe lucruri despre ce înseamnă să renunți, ce înseamnă să înfrunți o situație complet neprevăzută, care ți este complet indusă din afară, este aproape de nu există compromisuri aici. Legea, cum veți auzi, este lege, nu se pot face absolut niciun fel de schimbări în această privință. Mila nu mai este milă, ci există numai lege. În acest video, în esență, vă va arăta de fapt cum afectează istoria o viață de om, cum schimbă complet cursul natural, probabil, al destinului. Cine știe dacă familia ar mai fi plecat de acolo în alte condiții? Probabil că nu. Probabil că eu aș fi fost născută în Basarabia. Deci, lucrurile care au urmat au fost puternic marcate de acel eveniment istoric. Sute de astfel de vieți probabil că au fost în acest fel modificate. Un exemplu foarte puternic de ilustrare a însemnătății istoriei asupra vieții individului. Am aflat că deja se cedase Basarabia, era dictatul de la Viera, trebuia în câteva zile, în 3 zile, să predea. Cine pleacă, pleacă, cine nu, să rămână acolo. Și mama nu mai venea. Și noi eram cu tata, ne arăta, tata, cum e de frumos, Pepe, de câmpul, era extraordinar, a fost un rod acolo, anul ăla. Când am ajuns acasă, mama a dat vestea că trebuie să plecăm. Uite, s-a dat dictatul ăsta, trebuie să plecăm. Și
A început tragedia. Tata nu vrea să plece, nu să mă duc cu 5 copii, să pierd, să mă duc degeaba, unde să mă duc în lume? Evreul a venit la noi. Un singur evreu era, Abrum. A venit la noi să ne lămurească, să nu plecăm. Auzi, că nu plecați, că nu vă face nimic rușii. Nu o să vă facă nimic, stați, nu plecați. Dar mama a fost deșteaptă. Tata, mai, că nu se îndura, știa ce l-așteaptă. Dar mama nu. Dar noroc că mama avea o prietenă care era poreclită rusca de la Fătăciune, o chema Șerbakov, mai bătrână ca mama, o femeie deșteaptă, care a colindat Rusia, au avut mulți copii, dar o femeie nobilă. Și ea, din proprie inițiativă, a venit să vadă dacă am plecat. Și noi nu plecasem. Dacă nu venea femeia asta, Siberia ne mânca. Siberia o să vă mănânce, degeaba ai muncit și ai cărat atâta și ai învățat copiii ăștia. Siberia îi mănâncă pe toți și să știți că nu cunoașteți politica rusului. Începuse care vin din Beci, oamenii cu căldarea, să scoată unde făcusem pentru prăvălii ceva, 2 camere la poartă, să scoată geamurile de acolo. Dar cine erau oamenii ăștia care veniseră? Oamenii din sat. Începuse rebeliunea, că și pleacă Chiaburii, bogații și merge. Dar ei nu se gândeau să plece și ei? Cine să plece? Țăranii. Dacă în sat erau toți analfabeți. Nimeni nu a învățat în sat decât noi. Nu aveau școală. Majoritatea puneau în bătrânii degetul în loc de semnătură. Acum s-a înființat școala după 18 și n-avea local școala, n-avea localul ei. Și era casa lui bunicul jumătate închiriată ca școală, plătea chirii, tată. Și era tineretul ăsta de seama mea, de seama lui Octavian, care învăța la școală. Restul nu știau carte, nu a plecat nimeni din sat. Și într-o căruță, ce poți să pui? 5 copii? Nu? 5 copii. Și o vacă legată de căruță, ce poți să iei? Și într-un car, ce poți să pui? Și după ce a trecut, și ea nu a plecat, că nu am plecat noi. Totul era plin, magazinele pline de cereale, podul, tot beciul cu vin, tot, păsări era. Că eu eram prima crimă care am făcut-o în viața mea. Eu vedeam, eram un copil, îmi plăcea gospodăria, să știți, eram legată, cred că niciodată n-aș pleca de acolo. Și am observat oamenii care vin din Beci și am venit și i-am spus mamei, mamă, uite, care oamenii vin și uite, scot geamurile de la stradă. Dar mama zice, lasă, vezi, studii treaba ta, nu știu ce. Și acolo, după grajd, erau niște grinzi, așa, și erau niște pui acolo care sacioase stăteau până târziu. Și eu știind, văzând acum că în carca astea, m-am dus și am luat niște pui de pe grinzile alea și m-am dus și am tăiat singură. Și m-am dus la mama, zic să avem de mâncare. Dar mama zice, dar ce-ai făcut? Zic, uite, o părește mama, că nu știu cum, ca să avem de mâncare. Da. Dar câți ani aveați? Câți aveam? 9 ani. Da. Am plecat în ziua de zi. Am lăsat casa, lampa aprinsă pe masă, ușa deschisă. Bunica trăia și nu a vrut să meargă cu noi. Mame, bunicul murise cu 2 ani în urmă. Și bunica a venit mătușa asta de la Popazolul și cu mama să o lămurească pe bunica să meargă și ea. Nu pot să mă duc, așa era de bătrâni, cu concepția lor, că e mormântul cald. Nu poate să părăsească mormântul, că încă e cald mormântul lui bunicul. Și norocul ei, norocul bunicii, era o femeie, tante Adela asta, o femeie veselă, a avut servici în viața ei, dar se pensionase pe caz de boală, că nu prea vedea bine. Acum vedea de frică, că la noi în casă s-a făcut primăria, Sovietul, cum au venit rușii. Dar cum am plecat în zor de zi, am lăsat ușile deschise cu lampa pe masă, cu tot, cu mobil, tot ce a fost în casă, așa. Bunica plângând, am plecat. Și țin minte cum la ieșirea din sat, cum era pământul nostru și pe la vii, părinții plângeau și plângeau cu toții. Că cine știe dacă ne mai întoarcem și așa a fost când ne-am mai întors. Și așa au rămas, dar dacă mai întârzia linia frontului, când satul o ridicat oameni nu bogați, o ridicat pe unul
Vasile Găvăju, care prindea lumânările la biserică. Și cineva l-a părut, era suficient cineva să zică că uite, ăsta au zis sau au făcut. Și o ridicat omul cu femeia, au dus-o cu pătura în mașină, bolnavă așa, nevinovat. O ridicat pe altul că a făcut politic, era cuzist. O ridicat pe altul care a fost pădurar. Pădurar, ce așa mai are funcții. Că mașina care a trebuit să ridici pe bunica și pe astea, a rămas în pădure la Hâncești bombardată, nu mai a ajuns la Cățeleni. S-a aflat, așa după aceea, că venea să ia ultima serie, deci ăla le-a apărat până, dacă mai întârzia frontul o zi, nu le mai găsea. Dar bunica s-a îmbolnăvit de inimă din cauza asta. Bunica a murit la 62 de ani. A fost o femeie foarte frumoasă și foarte bună. O civilizație avea, dacă el, tata, nu i-a spus niciodată tu, ginerului. Și bunica, totuși, o fi plâns, ea o fi trăit o frică. Când s-a declanșat războiul, noi eram în Huș. Prietena mea, Margareta, a murit anul trecut, ea povestea, ea nu uita niciodată drumul ăsta care l-a făcut. Știi tu cum fratele tău, când zicea, hai neamțul, în galop a ajuns acolo, când a ajuns la pod, la Albița, nu a mai fost voie să treacă. Și mama, săraca, disperată, s-a dus la generalul ăla și român era, că vorbea românește. Trecea armata pe pod și nu avea voie civilii să mai treacă pe pod, era deja prea târziu. Și dați-ne voie, că avem copii în România, vă rog, dați-ne voie, gândiți-vă că rămânem aici, nu știu ce. Femeie, ascultă, nu a uitat mama niciodată ce o vorbi generalul ăla. Femeie, ascultă, că în timp de război nu există milă. Fii-vă milă, domne, odată că trecem. Nu, femeie, ascultă, în timp de război nu există milă, există numai lege. Și da, mama tot s-a apropiat, se ducea peste dânsul, dar vă rog, dar nu știu, dar el ca să o sperie, zice, soldat, ia pune mâna pe femeia asta și aruncă un prut. Nu a aruncat, dar a vrut să o sperie. Și atunci ea s-a retras și a dat seama că nu se poate. Și atunci le-a zis, mergeți pe la Țiganca. Mă trebuia să mai meargă câțiva zeci de kilometri. Și au trecut cu toții pe la Țiganca, dar în ultimul moment au zis că mai era, dacă mai era jumătate de oră sau un sfert de oră până să se închidă granița.